Neața la toată lumea, am revenit din nou pe sticlă pentru aceia dintre dumneavoastră care aveți monitoare de sticlă. Eu unul am din cristale Psaikovski să vă propun o temă de actualitate. De fapt, o problemă filozofică. Rubrica de astăzi se numește Pastila de filozofie. Despre ce este vorba? Încă de când e lumea, poate chiar dinaintea ei, au existat o serie de paradoxuri. Paradoxul ou sau găina, paradoxul lui Olberg, adică de ce dacă ziua este doar un soare, este lumină și noaptea când sunt mai mulți sori sau stele, este întuneric. Problema de astăzi este mult mai de actualitate și este în felul următor. De ce să ai tone de hârtie igienică când în magazine toate rafturile alimentare sunt goale? Să ne gândim. Da. Da. Nicio idee. Drept urmare, vreau să donez acest box de hârtie igienică unei persoane care, apropo, a fost obținută făcând acte la limita legalității. Unei persoane care se află, domne, în mare nevoie, de preferință unei fete, pentru că primăvara e anotimpul în care ies cu rolele. Deci ce să mai atâta vorbă goală? Vă las, nu înainte de a aduce un omagiu tuturor filozofilor care au tratat probleme fundamentale precum aceasta, probabil că ar trebui să-i considere norocoși că n-au avut, domne, vremuri ca astea care chiar să le pună probleme filozofice de anvergură. Această problemă se mai numește gânditorul de la România, sau cum se cunoaște așa în cercurile științifice drept dilema fundului gol sau quadratura fundului. Cu acestea fiind zise, vă las, vă pupă tata mare pe măscuță.